o poezie dedicată Silvestrie la Răului, care are pagini de Facebook. Lasă mai încet într-o acolo. Această viață dusă în schimnicie, cu post și rugăciune e un chin, noroc de câte fete ce mai vin din București pe aici la Sihăstrie. E îngrozitor să stai tot singur cu în fața monitorului fierbinte, la fiecare laptop un părinte, socializând cu domnul pe Facebook. Probabil că mai nou se pune accent pe slujbe și pe predici virtuale, iar treburile simple, clericale, acum au formă de eveniment. Ca de exemplu, starețul Ilie trimite invitație online, avem vecernie, veniți că-i fain, iar ei dau join, că multe o să vie. Iar rugăciunea pentru întregul cler o scrie pur și simplu prea înaltul, iar ei se apucă unul după altul de dau un like și imediat un share. Pun statusuri cu vorbe de folos și comentează poze cu icoane, apoi îi vezi postând emoticoane sub care scriu se simte credincios. Probabil că încetul cu încetul, în loc de iad și chinul și catran, pe păcătoși nu o să-i mai ia satan, ci li se virusează internetul. Habar nu am, dar simt ceva că îmi scapă și vreau și eu să știu pentru deces ajungi mai iute în rai cu un Mercedes sau să postez cu pâine și cu apă. Iubita mea, ce-ai fost odată? Mi-a plăcut să zic. Nu pot nimica să-ți mai cânt. E cântecul fără cuvânt și inima de... Și inima dezacordată. Am pățit asta la un concert la un moment dat și a venit cineva și mi-a dus textul mai aproape. Și am zis, nu, prietene, înălțarea, zic, poate nu văd, știi? Poate nu mă înălțarea, zic, nu, zic, eu trăiam momentul de atunci, acum am cântat cântecul, de-aia mă uitam ca prost în jos, nu că nu văd textul, știi? Iubita mea, ce-ai fost odată? Pot nimica să-ți mai cânt. E cântecul fără cuvânt și inima dezacordată. Nu te prinde de păr acum, ai timp să crești. Vezi cum vine o Ioană de aia în viața ta, îți vezi cum e. S-a pus pe corzi un praf mai gros și nu mai pot mișca nici pana. Iubita mea, ce-ai fost, Ioana? Mai știu doar notele de sos. Cafeaua are gust de zaț și berea pare doar amară. E bol în mine ca într-o cară din care pleacă condamnați. Nu-i mișul ăsta? Cafeaua are gust de zaț. Hai bărbați, că ați trecut. Și berea pare doar amară. E gol în mine ca într-o cară din care pleacă condamnați. Am fost la Dublin și am cântat și a fost cumva prea minunat. Toți oamenii au fost drăguți de ei, venea să-i sărut și bezna rupt de beat. Și ne-au condus la aeroport și ne-au primit cu vin și tort și nimeni nu s-a mirat că am venit și am plecat cu bezna beat ca mort. A fost urât cumva la zbor, că mă durea și un picior și avionul zgâlția și ne izbea și ne trântea și bezna beat topor. Stioardul bietul, om perfect, a spus cumva mai indirect că nu e bine să fumezi măcar până aterizezi, dar bezna beat defect. Nu a mâncat că nu-i plăcea și a scuipat și în cafea, ba chiar nemernicul bărbos a refuzat să stea și jos că îi venea să bea. A mormăit ca un ursan la unul ce părea țigan și a țipat și a urlat și era beat ciocan. A vrut să-i cânte la pilot și n-a vrut suc, ci a vrut compot, iar doi copii cu mama lor s-au speriat îngrozitor văzându-l beat de tot. A pus pe budă monopol și n-a simțit nici zbor, nici gol, iar când în fine s-a culcat, a sfărăit matrafoxat și evident matol. În felul ăsta mă gândesc, te îl urăsc sau îl iubesc, dar chiar promit că de mă duc pe undeva cu el, mă apuc și eu ca să pilesc. De-aia îți mulțumesc, Ion, prietenului, că l-ai trimis în avion, bărbos și beat și dificil, și dacă data viitoare o să-l îmbesc la fel de tare, ți-l las de tot plocon.
Asta este varianta rea. M-am supărat pe Sorin, n-am vorbit vreo două zile. A scris și varianta. Ai varianta, ai varianta bună? A fi pulcea, nu cred. Iubesc. Avem apometri. Mulțumit tehnicii, am găsit și partea a doua, aia bună a poeziei de la Dublin. Să fii om, să fii om, alungă-ți gândul necinstit. Era dintr-un film românesc, da. Trebuie că se făcea un film în România. Plec, asta-i dacă e bine, nu mă interesează. Am fost la Dublin și am făcut spectacol cum ne-am priceput și oamenii au fost drăguți și chiar ne-a așteptat de mulți și bezna n-a băut. Am luat o gură de Occident și am privit foarte atent la irlandezii ce în club dansau pe scaune și sub, doar bezna abstinent. Toți oamenii la aeroport ne întrebau de pașaport, era un vuiet, cum vă zic, și mai era și Dominic, iar bezna făcea sport. Încet pilotul ne-a îndrăgit și stewardesa ne-a zâmbit, ne-a umbiat pe amândoi să bem o doză sau un soi, dar bezna pocăit. A adormit instantaneu și nu a vrut nici la WC-ul, din când în când doar somnoros vorbea în somn foarte frumos cu Domnul Dumnezeu. A fost un zbor curat și bun, iar eu mulțam, am dormit tun, iar doi copii când l-au zărit pe bezna că am nebărberit, au zis că e Moș Crăciun. Sunt fericit că am curat cu așa un om de adevărat, deci pot să spun că îl iubesc și garantat mai găsesc un om mai minunat. Presimțirea mea este că Adi Beznă s-a dus să fumeze. Am să citesc o poezie dedicată lui Eminescu, pentru că tot a fost ziua Eminescu. Dormi în pace, se numește poezia. Te rog frumos să nu te mai trezești și nu de alta dai muri la loc, văzând că pe un poet fără noroc, de dat la versuri albe păsărești. Din lacul tău n-a mai rămas nimic. Nici nufer, nici vreun luciu, nici vreun pește. În locul lor s-a instalat regește un turc importator de arpagic. Din buciumul care suna pe deal, doar jalea a rămas cât despre turme, doar aici și colo vezi câteva urme și ieuri cu miros de animal. La Steaua e patron tot un cioban și se întâmplă lucruri delicate, orice transferuri spre străinătate adaugă la Rahova un an. Din teiul tău frumos nici n-o să crezi, n-au mai rămas decât vreo două cioate și niște tufe de primar plantate, un fel de cărcădări, dar japonez. N-a mai rămas picior de epigon, atât de fragedă, e doar Bianca, că a ajuns, alimentându-și banca, să aibă cel mai fraged silicon. Acele somnoroase păsărele ce dormitau prin promii preferați, acum sunt senatori sau deputați sau președinți sau altfel de lichele. Limba română, aia de iubea, e plină oi de falsuri și carențe, de analfabet și-au inventat licențe, din neștiință, dragul meu Mihai. Romantici au rămas numai vreo doi. În schimb, de aia noi sunt o mulțime, majoritatea cu sictiri pe rime, dar vai de mama lor, nimic de soi. De aia zic să dormi cum te-ai pornit, că nou prin poezie nu-i nimica și nici femeie ca aia Veronica, dar asta sunt convins că ai bănuit.